petrecere cu expresii jignitoare din partea tinerilor liberali la adresa PSD la școala de vară. Imaginile distribuite în social media arată cum mulți participanți TNL au scandat în repetate rânduri numeroase injurii la adresa socialdemocraților. PSD! De la Brăila, să știe! Eu cu rostru aici, măcarul și toată lumea. Forță! PSD! La evenimentul organizat în stațiunea Venus a fost prezent și premierul Nicolae Ciucă, acesta vorbindu-le tinerilor despre curaj, principii și responsabilitate. Care a fost reacția președintelui PSD Gorj, aflăm în minutele ce urmează. După 3 zile sau cât au stat colegii de coaliție, cu toată acțiunea lor a fost pătată și cu mesajul acesta au ieșit, este problema lor. Și cu, da, noi ca și tineri trebuie să dăm un exemplu, în primul rând, că suntem, socializăm mai mult și mai spre dimineață, dar tineri oameni politici, adică trebuie să fiți un exemplu. Dar trebuie să ieșim cu un mesaj foarte clar. Părintele Marcel Ciolacu este provenit din organizația de tineret în 1990, dumnealui s-a înscris în PSD și a activat în TSD, deci avem și un model în președintele partidului și asta ni s-a suflat pentru a fi niște tineri cu inițiativă, pentru că sunt vremuri grele unde toate categoriile de vârstă trebuie să cupleze, pentru că în definitoriu nu mergem doar să stăm, să socializăm, trebuie să plecăm și cu niște idei principale. Nicolae Ciucă i-a cerut luni, în cadrul ședinței BEX Marii Mareș, președinta Tineretului Național Liberal, să prezinte în cel mult o săptămână numele vinovaților de la școala de vară a TNL. 62 de profesori și 19 elevi au primit diplome, dar și premii în bani din partea primăriei municipiului Târgu Jiu. Elevii care au obținut rezultate excepționale la olimpiadele și concursurile școlare organizate în această vară au fost recompensați în cadrul festivității ce s-a desfășurat la Teatrul Dramatic Elvira Godeanu. Mai mult decât atât, pentru prima dată au fost recompensate și toate cadrele didactice care au pregătit elevii. Citez, premiem din nou excelența. De data aceasta, nu doar elevilor le este recunoscut meritul rezultatelor, ci și cadrelor didactice care i-au pregătit, a declarat primarul Marcel Romanescu la ceremonia de premiere. Bugetul alocat de municipalitate a fost de aproximativ 150.000 de lei, suma primită fiind de 10.000 de lei pentru fiecare elev, dar și pentru fiecare cadru didactic care le coordonează activitatea. Acesta a fost InfoPlusul de astăzi. Zi frumoasă să aveți! Domina Imobiliare. O nouă imagine. Vinzi, cumperi sau închiriezi, Domina Imobiliare te sprijină. Domina Imobiliare. Inovare în imobiliare. Yo, what's up? Baby, let's go! A film produced by Inspire Pictures. Accesează mertecom.ro. Produse profesionale pentru curățenie și igienă. La noi găsești o gamă diversificată. Comanda acum! Alege produsul dorit, adaugă-l în coș și plasează comanda. Livrarea produselor se face în 24 de ore. Îți mulțumim! Accesează mertecom.ro. Salon Cochet Clinic Târgu Jiu.
oferă cele mai bune servicii de epilare definitivă, manicură, dar și pedicură la prețuri accesibile. Scapă de părul nedorit, grija epilării, dar și de iritații cu ajutorul procedurii de epilare definitivă. Rezultatele sunt garantate. Sună la 0353 418 425 și programează-te. Salon Cochet Clinic. Promovează-te online. Direct și sigur, creăm strategia potrivită business-ului tău. 1 plus TV, plusul tău de imagine. This station is now the ultimate power in the universe.